facem un review pentru Apple Watch SE de 44 de mm. Astăzi vă voi prezenta Apple Watch SE, cadrul ecranului este de 44 de mm, silver aluminium, white sports band. Voi deschide pachetul să vă arăt cum arată în interior. Conține două cutii. Cam așa arată interiorul pachetului, este foarte simpatic, drăguț. Cele două cutii în care într-unul este încărcătorul și ecranul ceasului și într-unul sunt brățările. Vom deschide prima dată să vedem brățara. Aici scrie culoarea brățării și din ce este formată. Deoarece brățările sunt de mai multe feluri, sunt de silicon, de metal. Cam așa arată interiorul. Sunt două mărimi în acest set, SM și ML. Eu am mărimea SM. Aici îți arată exact cum să pui brățara pe ceas. De parte trecem la cutia cu ceas. Aici era poziționat ceasul. Avem instrucțiunile în care ne arată exact ce trebuie să facem. Acesta este ceasul, cum să-l pornim, cum să-l folosim. După aia ne spune să așezăm brățara, să apăsăm butonul de pornire și după care, desigur, să îl punem la încărcat. Și aici era poziționat încărcătorul. Este de menționat faptul că la încărcător vine doar cablu, nu avem și acesta. Ceea ce îmi place foarte mult este faptul că brățările sunt de cele mai multe ori unisex, așa că poți să alegi dintr-o varietate de brățări și de modele. Desigur, partea aceasta este realizată din aluminiu reciclabil, iar prețul unui ceas ca acesta este de 329 de euro. Să configurați ceasul. Puteți să alegeți orice ecran preferați, țineți apăsat. Eu am ales aici mai multe modele, însă dacă doriți să alegeți un alt model, apăsați pe Nou Plus, iar cu rotița puteți să răsuciți și să vedeți o multitudine de modele. Dacă doriți să fie mai complicat sau doar ceasul, puteți să alegeți orice preferați. Acest ceas, de asigur, vă ajută să vă mențineți și sănătatea. Dacă intrați aici la sport, puteți să selectați orice exercițiu îl veți face. Spre exemplu, punem exercițiu liber și imediat începe timerul. Aici vă arată câte calorii, cât de activ ați fost, totalul de calorii, bătăile inimii. Dacă glisați în lateral, puteți să dați încheiare. Puteți să dați să încheiați activitatea. De asemenea, dacă intrați la activitate, la cele trei inele, dați în jos, aici vă va arăta câtă mișcare fiind în calorii. Antrenamentul, puteți să vă setați câte minute doriți să faceți pe zi și câte ore ați prefera să stați în picioare. Odată ce ați atins cele trei inele, veți primi și premii, ceea ce mi se pare super tare. Vă încurajează de fiecare dată, vă trimite notificări ca să reluați activitatea fizică. Iar în momentul în care nu vă umpleți cele trei activități, vă reamintește de fiecare dată ca să completați toate cele trei inele. Ceea ce îmi place foarte mult la acest ceas este faptul că are grijă și de sănătatea dumneavoastră mentală. Vă aduce aminte să respirați, să faceți procese de respirație pentru 7 repetări pe zi, a câte 1 minut. Dacă dați start, ceasul va începe să respire împreună cu dumneavoastră, ceea ce mi se pare foarte tare, iar în momentul în care îl țineți pe mână, o să aveți pipări. Deja începe să respire și să expire. Vă readuce aminte ca să le umpleți pe toate cele 7 din când în când. De asemenea, dacă stați prea mult
jos pe scaun la birou, vă readuce aminte că este cazul să vă ridicați. Puteți să vă selectați orice aplicație doriți să o aveți pe ceas de pe telefon. Intrați pe telefon în Apple Watch și vă puneți orice aplicație. Puteți să aveți și Revolut sau orice altă bancă și să plătiți direct cu ceasul. Aici puteți să vă realizați propriul emoji și să-l puneți cum l-am pus și eu ca și ceas. Dacă apăsați de o dată pe el, va face diferite mutre. Atunci când vă spălați pe mâini, ceasul detectează și începe numărătoarea inversă a 20 de secunde ca să vă spălați bine, ceea ce mi se pare super tare având în vedere vremurile în care trăim. Ce îmi place la acest ceas este faptul că poate înlocui cu foarte mare ușurință telefonul, deoarece avem o multitudine de aplicații pe el, printre care ne ajută și în partea cu sportul, în care ne măsoară, spre exemplu, pașii sau putem să adăugăm fiecare activitate pe care o facem. Apreciez faptul că bateria ține suficient de mult, având în vedere că îl folosesc destul de des, ține de la o zi jumate până uneori la chiar 2 zile. Poate înlocui cu foarte mare ușurință telefonul, transmită și mesaje, însă mesajele se vor putea transmite prin audio. Poți să te înregistrezi și să trimiți mesajul fără niciun fel de problemă, deja înregistrează. Sau puteți să intrați dacă și un alt prieten are această aplicație Walkie Talkie și puteți să vorbiți prin acea aplicație foarte ușor. Ce nu-mi place la acest ceas este faptul că este foarte sensibil, deoarece fiind realizat din aluminiu reciclabil, după 3 săptămâni l-am scăpat din greșeală pe jos și deja s-a crepat ecranul. Am pus o folie de protecție pe acesta, însă și aceasta s-a crepat aici și după cum puteți vedea, cam în zona aceasta s-a spart, s-a lovit puțin și aici. Nu este exagerat de grav, însă nu îl voi mai putea folosi în apă sau când merg să alerg, dacă plouă, trebuie să am mare grijă. Am dus la service să văd cât ar costa schimbarea ecranului și este echivalent aproximativ sumei pe care l-am oferit atunci când l-am achiziționat, deci nu mai are niciun sens să îl schimb, deoarece oricum ceasul nu mai va fi niciodată la fel. Așa că vă sugerez să vă puneți folie de protecție de la început, de când îl achiziționați și să aveți mare grijă atunci când îl puneți pe mână, unde îl țineți, să-l țineți deasupra patului sau a ceva moale, ca în cazul în care vă alunecă să vă cadă pe ceva mai moale. Este destul de dificil, sincer, câteodată să îl pun pe mână. Însă trebuie să fiți atenți, deoarece este foarte, foarte sensibil. Să vă arăt câteva trucuri și caracteristici ascunse. Ținem apăsat, îl alegem pe Mickey. Eu am pe Mini. Dacă apăsați cu 2 degete, este 303. Bună ziua! De asemenea, dacă aveți ceasul doar cu ora, indiferent de ce ceas, puteți să alegeți să fie și cu pozele de la voi din telefon. Țineți apăsat cu 2 degete. 15 și 4. Țineți apăsat. Dacă puneți, spre exemplu, cu povestea jucărilor de la Toys, de fiecare dată apare un alt personaj care face diferite activități pe ecranul tău. Și cum vă spuneam, și cu emoji-ul tău poți să-l pui personalizat și acesta, dacă tot apeși, va face diferite mișcări. Sau 15 și 4. îți va spune ora. Acesta a fost review-ul meu și părerea mea despre Apple Watch SE. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe și să apăsați clopoțelul de notificare. Care este părerea voastră despre acest ceas? Dacă dețineți un ceas Apple, ce credeți despre acestea? Vă ușurează viața sau nu? Ați pățit și voi ceva cu acestea? Ce anume ați pățit? Puteți să-mi lăsați un comentariu și desigur ne vedem vinerea viitoare cu un alt video. V-am pupat! Pa, pa!